Astăzi, 30 octombrie sau 12 noiembrie pe stil vechi, pași în pomenirea Sfinților Zinovie, episcopul Egheie și Zinovie, sora sa. Sunt familii de creștini. Cunosc Evanghelia din copilărie. Au o avere foarte mare după trecerea cele veșnice a părinților. Hotărăsc să facă milostenie și să predice Sfânta Evanghelie pe anii 300. Predică la cei închinători la idoli. Pe mulți se întorc la adevărata credință. Zinovie are darul vindecării. Prin rugăciunea sa el poate vindeca orice boală. Pentru viața lui îmbunătățită din punct de vedere duhovnicesc este ales episcopul Egheie, orașul său natal. Povățuiește și predică Sfânta Evanghelie iarăși la cei închinători la idoli. Pentru aceasta demonul poruncește că el să fie arestat și adus la judecată. Îi se propune să se închine idolilor în schimbul vieții, însă el spune că viața aceasta vremelnică fără Domnul nostru Iisus Hristos este moarte. Mai bine voi suferi chinurile vremelnice ca să dobândesc viața veșnică. Și astfel, demonul poruncește ca Sfântul Zinovie să fie chinuit. Deci a fost dus și pus pe o cruce și bătut foarte tare. Zinovie, sora sa, văzând aceasta, s-a apropiat de demon și a zis: eu sunt creștin și doresc să fiu chinuit asemenea ca fratele meu. Demonul a zis: nu trebuie să faci aceasta, adu jertfă idolilor și vei rămânea în viață. Însă ea acest lucru n-a dorit să-l facă și a fost bătută și ea. Apoi au fost aruncați pe o îngrătare înfierbântată în foc, în scapul nevătămat. Au fost dați într-un cazan fierbând, însă și de acolo au scăpat nevătămați. Văzând demonul că nimic nu poate face, a dat poruncă ca Zinovie, episcopul Egheie și sora sa Zinovie să fie omorâți de sabie în afara orașului. Iar noaptea un preot a luat trupurile lor și le-a mormântat cu cinste. Deci astăzi faci în pomenirea Sfinților mucenici Zinovie și sora sa Zinovie.